Cuțu. Vezi că eu plec. Te închid. Să stai cu minte. Și-mi o mașină. Doamne, să pregătim costumul, dați nu apărat. Întinde. Așa. Mâine un câine. Adidas și ți-o gheti? Da, eu port numărul... Da. După 3 ore. Am uitat de câine. O, Doamne, iară trebuie să mă întorc. Raf! Raf! Taci câine. Din tine stai ce faci cu ea? Vai, tu trebuie să le faci de picioare. Helicuțu. Bună umbrela asta. Mama, Aia mea. mama. Du-te la loc. Ceva. Totuși știai unde trebuie. Cuțu a venit. Da, 5 lei ca să-mi iau la ceva. Cu ce? Dar ne trebuie. Pentru ce? La școală, dacă nu vrei. Pe mâini? Da. De ce eu acum? Aveți un nou venit. Iată-te-o leacă. Sper să vă înțelegeți. Să închid poarta. Asta. Vedeți-o? Servitoare, unde ești? Sunt aici, majestate. Haideți! Asta aia, cățeaua aia parcă e frumoasă, nu? Da. Să fim prietene cu ea. Bine. Gata. Servitoare. Așa, să-i duci prin parc. Te rog frumos. Când viu eu, s-a făcut și ea. Tu nu ai de învățat la Nic? Vreau să-i duci prin parc. Nu. Te rog frumos să-i duci în parc. Da, majestate. Nu, nu vreau. Dar ce vreți? Cred că le e foame. Nu, taci. Și tu. Tace. Taci. Ce vreți, micuților? Nu puteți să-mi ziceți și mie? Nu prea vă înțeleg, dar mă duc să sunt pe flatrărai. Mă duc să sunt pe flatrărai. Alo? Bună, flatrărai, ce faci? Bine, mă... Vrei să stai un pic cu mine, la mine, desigur, da.